Acum vom crea o cartogramă cu elemente de tip poligon, nu tip punct, cum am avut în cazul anterior. În acest sens, vom adăuga pentru început o imagine cu o hartă ce prezintă limitele administrative. Și vom alege în acest sens o hartă a județului Hunedoara, în care sunt trecute limitele administrative ale localităților. Bun, să găsim pentru început harta respectivă. Bun, să vedem unde este harta. Aici la desktop, imediat găsim și harta. Bun, am găsit harta la o dimensiune puțin mai mică. Bun, astfel să se încarce harta. S-a încărcat harta, da? Pentru a observa limitele administrative, mergem pe lupă, dăm zoom pe anumită zonă. Bun, și se vede aici, da? Este o răștie, se văd clar limitele, joagiu și mai departe, da? Bun, dăm puțin înapoi pentru a putea lucra. Bun, trebuie să creăm un strat acum de tip poligon. Ce vom face? Vom adăuga un nou strat, da, pentru harta noastră, și anume, creează un nou layer tip, așa, tip vector. Și vom alege între punct, linie și poligon, tipul poligon, da? Vom da un nume pentru prima coloană, da? Localitate. De tip text, aici vom introduce denumirile localităților, da? Adăugăm. Apoi, fiind o cartogramă, avem nevoie și de alte valori și vom introduce, de exemplu, populația în anul 2002, da? La fel, va trebui să schimbăm tipul din text în cifră, da? Bun? Maxim 10 cifre, da? Adăugăm, opțiuni localitate, deja avem deja un tabel cu două coloane. Prima coloană vom avea localitățile unde vom introduce denumirile lor și a doua coloană populație și la fiecare vom introduce populație. Salvăm, dăm OK. Apoi va trebui să salvăm și calculator. Scriem aici populație HD cartogramă poligon. Să zicem, da? Dăm salvare și ne apare populația doar cartogramă poligon. Bun. Cum facem poligoane? Selectăm această zonă, da? Ca de obicei. Mergem în stânga pe creion, da? Se activează zona de lucru și mergem pe al treilea pentru crearea de poligoane. Apăsăm. Și acum mergem pe conturul localităților, da? Pe conturul mai exact al limitelor administrative. Începem, de exemplu, cu o răștie, da? Putem da zoom pentru a observa mai bine, da? Și mergem pe conturul acestora, numai puțin. Punem mâna aici, da? Să fixăm harta. Revenim la contur și începem să lucrăm, da? După ce e selectat. Eu o să fac puțin mai repede, să vedeți doar cum se lucrează. Dar nu o să stau chiar la detalii atâta timpului. E de preferat să merge pe fiecare contur pentru a obține hărțile cât mai bine. Bun. Când am terminat, dăm click dreapta, da? Pentru a salva. Și vedeți, avem deja contur. Bun. Luăm altă localitate din zonă. Aici, care puțin mai micuță să ne încapă. Turdașul. La fel. Click pe elementul de creare, da? Și mergem pe contur. Facem aceeași operație ca și în cazul anterior. Da? Bine, eu fac puțin mai repede, v-am spus de ce. Aici să fiți atenți să nu se suprapună. E de preferat să dați zoom cât mai mare în zona asta, pentru a nu se suprapune poligoanele, să fie cât mai apropiate, dar să nu se suprapună, da? Am click dreapta, deja avem două poligoane. Și să mai luăm încă o localitate din zonă. De exemplu, Joagiu, da? La fel, creare de poligon. Și mergem pe contur, da?
pe aceleași elemente. Am spus merg puțin mai repede. Nu de alta, dar captura asta video e destul de mare. Iar să fim atenți aici la îmbinări. Nou click dreapta. Bun. Dăm înapoi pe zonă și vedeți avem conturul celor 3 localități. Da? Pentru a putem scoate și harta. Bun. Punem harta la loc. Acum, bun. Merge din nou, apăsăm aici pentru a selecta. Apăsăm pe cron pentru a salva datele. Bun. Și acum va trebui să introducem date privind poligoanele respective. Da? Apăsăm din nou pe creion. Mergem aici, spun interogare, da? Și apăsăm pe poligon. Și începem să introducem date, da? Localitate. Aici aveam localitatea Giurgiu, da? Scriem Giurgiu. Așa. Populația, zicem, 7500 locuitori și dar mai puțin. Salvăm, da? Apoi, aici aveam orăștie. Orăștie. Populație 21.000. Salvare. Aici aveam Turdaș, da? 21.000 localități în acea zonă. Turdaș. Populație, zicem, 3500, da? Ok. Și am salvat. Bun. Cum generăm cartogramă? Pentru a genera cartograma, salvăm datele, apăsăm iară pe un albastru. Salvat. Bun. Mai departe. Putem da înapoi, da? Să vedem harta mai mare. Putem scăpa și de cealaltă dacă dorim. Așa. Mergem la populație, pe contur. Bun. Mergem în acea zonă. La simbolizare. Și aici alegem cum să apară. Dacă apare simbol unic, nu apare nicio diferență între elemente. Și ca atare va trebui să alegem categorii, da? Deci ne scoatem pe categorii. Să vedem ce este, da? Alegem localitate, coloană, ce să ne apară pe populația, cum să fie reprezentată, punem mai multe culori și cerem să ne clasifice, da? Și ne-a clasificat cele 3 localități în funcție de populație, da? Pe categorii, până în 3500, 7500, 21.000. Pe categorii, da? Și ne-a scos 3 categorii. Dăm aplicare. Ok. Și vedeți că avem deja zona, da? Putem pune și harta. Bun. Și vedeți aici legenda. Asta e 3500 locuitori, 7500, 21.000. Dacă avem foarte multe localități, bineînțeles că îl va pune pe alte intervale, da? Bun. Putem încheia aici.